Vă mulțumesc pentru invitație și mă bucur foarte mult că pot să fiu astăzi alături de dumneavoastră. Da, am auzit câteva păreri adineauri din partea domnului ministru. Nu știu, sper că în sală se aude bine, pentru că atunci când se vorbește din sală, eu nu auzeam nimic. Și ecoul este mare și destul de deranjant, dar cu toate acestea sper că mă auziți și mă înțelegeți. Da, am auzit câteva păreri despre viitor, ceea ce înseamnă energia regenerabilă, în special fotovoltaicele, din partea domnului ministru. Eu aș începe a spune exact ceea ce spun la fiecare conferință. Fiecare sector, la fel și sectorul energetic și producției de energie electrică solară, are nevoie de predictibilitate. Pentru această predictibilitate avem nevoie de o strategie energetică. Putem să vorbim aici de PNIESC, putem să vorbim de cheltuirea banilor Uniunii Europene, putem să vorbim de sute de milioane sau de miliarde de euro. Dacă nu știm direcția în care vrem să mergem, nu știm ținta unde vrem să ajungem, atunci s-ar putea să avem o problemă. Și încă o dată, repet, este imperios necesar să avem o strategie energetică, care să se bazeze pe o strategie națională economică, pentru o dezvoltare durabilă, pentru o strategie de dezvoltare a României. Fără astea, putem să ajungem la acea situație despre care a vorbit și domnul ministru și înainte să înceapă această conferință, grupuri și grupuri am discutat despre situația de la sfârșitul săptămânii, în care consumul a crescut drastic. Putem să spunem că a fost o scădere de consum istorică și prețul la energie pe PZU a fost cum a fost. Atunci întrebarea vine dacă mai avem nevoie de producție în afară de ceea ce avem momentan. Și uite așa, în domeniul energiei, modificările legislative au fost în ultima perioadă, în ultimii cei 4-5 ani, au fost foarte multe. Vreau să spun că, în afară de codul rutier, nici nu mai știu dacă există o altă lege mai modificată decât legea 123, legea energiei și gazelor naturale. Este la modă, toată lumea dorește ceva și este de neînțeles, de exemplu, cum putem să venim în Parlament cu o coaliție lângă noi și cu o majoritate, pentru că în Parlament nu poți să adopți legi dacă nu ai o majoritate, să spunem că pentru unele unități de producție scădem TVA-ul la 5%, ca să putem sprijini și să venim în sprijinul investitorilor, iar pe de altă parte vine aceeași majoritate din partea guvernului, la un moment dat și șterge această facilitate, rămâne totul la 19%. Pe de o parte putem să vorbim de sprijinirea investițiilor, dar tot atunci există și posibilitatea ca să venim cu noi taxe după ce au investit cetățenii și bineînțeles că atunci când și-au dat seama toată lumea, și Parlamentul și Guvernul a făcut concurs cine să șteargă cât mai repede acea taxă pe soare, cum este denumită. 2 sau 3 proiecte de lege sunt și în Parlament referitor la acest lucru și sperăm că le vom adopta. Este deja trecut și de Comisia pentru Industrie și Servicii, este în plenul Parlamentului o inițiativă de acest gen, care a fost în comisie adoptat de o largă majoritate cu ajutorul tuturor partidelor, în contrapartidă și bineînțeles că a mers mult mai ușor guvernului, a venit și guvernul cu o ordonanță de urgență care a șters această taxă pe soare.
Este așa o fel de concurs de imagine, zic eu, cine poate mai mult la un moment dat, dar nu observăm faptul că ne jucăm cu siguranța energetică a României. Și aici este o mare problemă. Vorbim despre stocare. Da, unde este strategia energetică? Acea strategie care să ne explice exact cât stocăm, iar și cât venim cu producția în bandă, de exemplu, care se poate scoate ușor din funcțiune sau care se poate introduce ușor în funcțiune. De exemplu, vorbim aici despre hidrocentrale. Da? În momentul în care noi nu avem suficientă producție de energie electrică din surse solare, atunci am putea să venim cu o energie electrică produsă de hidro. Când avem destul soare, atunci reducem partea de hidro. Și asta poate fi o fel de acumulare și asta poate fi un fel de suplimentare. Și atunci ar trebui să vedem care sunt costurile unei hidrocentrale și care sunt costurile de implementare unei instalații de o asemenea capacitate de stocare. Din punct de vedere economic, care cum stă în picioare? Pentru că, la un moment dat, fondurile europene iasă din calcul și atunci toate aceste costuri, dacă există costuri suplimentare, vor fi plătite de către consumatori, de către cetățenii României, de către firmele din România și noi avem un singur cel, o singură țintă, să avem energie suficientă și la un preț competitiv. Deci asta ne dorim cu toții. Pe urmă, locul 2, zic eu, asta este părerea mea, este să avem o energie cât mai curată, sustenabilă și, dacă se poate, cât mai verde. Deci astea ar trebui să fie țintele. Și analize referitoare la acest lucru, vreau să vă spun, nu pot să zic că nu există, dar vreau să vă spun, eu nu am văzut. Nu am văzut să vedem care ar fi costul unei hidrocentrale sau care ar fi costul unei instalații de stocare de asemenea capacitate. Și atunci putem să vedem. Da, într-adevăr, am ajutat prosumatorii. Nenumărate legi pentru presumatori, începând de la compensarea cantitativă și întotdeauna am spus că prosumatorii au început să se lovească de problema ATR-ului, rețelele de distribuție nu mai rezistă și așa mai departe. Investițiile sau lipsa, mai bine spus, lipsa investițiilor pe termen lung s-a văzut, se vede, începem să avem probleme. Singura soluție rapidă care ar putea să ne scoată din impas ar fi ca finanțările care se fac pentru prosumatori să se facă cu unități de stocare. Și asta cumva ar mai ajuta ca să respire un pic rețelele de distribuție. Pentru că producem, dar până la urmă acea energie trebuie transportată, distribuită și trebuie consumată. Ori dacă noi nu avem consumatori, din statisticile ultimilor ani se vede din ce în ce o scădere a consumului anual. Și acum nu vorbim de vârfuri. Media anuală este în continuă scădere de câțiva ani încoace, ceea ce nu este un lucru neapărat bun, pentru că eu așa consider că nu prin retehnologiazare se ajungem aici, ci dispariția continuă și sigură a economiei. Deci, din ce în ce mai puțin producători, pentru că, trebuie să recunoaștem, avem un preț destul de mare a energiei electrice. Astăzi, dacă ne uităm în jur ce prețuri există în vecinătățile României, avem un preț destul de mare la energia electrică. Asta înseamnă că economia rămâne mai puțin competitivă pe piața internațională.
Asta înseamnă dispariția unor firme, asta înseamnă dispariția locurilor de muncă și așa, printr-un efect domino, ajungem la o prăbușire și mai drastică. Deci asta este ideea că noi în Comisia pentru Industrie și Servicii am venit cu aceste măsuri de sprijin despre care am vorbit. Nu am vorbit direct de ele, dar am vorbit acum în ultimele 3-4 minute și vreau să vă mai spun că mai încercăm să venim în ajutorul prosumatorilor, cel puțin. Există din nou o inițiativă pe care sper să o reușim să o trecem prin comisie, atunci când putem prosumatorii să-și poată, pe lângă compensarea cantitativă, să poată să compenseze eventual și cu energia electrică produsă, cu gazul consumat, dacă este la același furnizor. Și sunt unii furnizori care nu acceptă acest lucru, dar sunt unii furnizori care și fără să existe o asemenea lege fac acest lucru și funcționează destul de bine. De ce să nu dăm posibilitatea tuturor cetățenilor ca să aleagă cum vor să fie compensată această energie pe care ei o au în surplus? Și vreau să vă mai spun că tot la noi, la Comisie, a trecut inițiativa și astăzi deja și este lege ca să putem să scoatem mai ușor din fondul agricol terenuri care nu pot fi folosite pentru agricultură, pentru instalarea panourilor fotovoltaice peste 50 de hectare. Este actualmente lege, am venit și cu acest sprijin. Această lege încă nu a reușit să fie modificată, încă nu a reușit să fie ștearsă, deci ea există, trebuie să ne folosim de ea atâta timp cât există. Dar și aici încerc să închei, încă o dată doresc să atrag atenția tuturor, atât colegilor mei și cât decidenților din partea arcului guvernamental, că predictibilitatea și siguranța în afaceri, pentru că aceste investiții sunt investiții foarte mari. Dacă se vinde energia pe zeu cu 0 lei, gândiți-vă cam în câți ani își vor recupera investițiile acestii investitori. Trebuie să ne gândim la ei, trebuie să le creăm și să le lăsăm un cadru legislativ stabil, pe baza căreia ANR-ul să facă legislația secundară în așa fel încât, dacă unii cetățeni au decis că vor să investească și au investit, atunci să-și poată recupera investiția în așa fel încât, încă o dată spun și repet, asta este lozinca mea, să avem o energie sigură și competitivă ca preț. Vă mulțumesc! Mulțumesc tare mult, vorbiți în sentimentul industriei, avem nevoie de o strategie, vrem să știm ce înseamnă viitoarele capacități care se producă în bandă, ce înseamnă capacitățile de stocare, pentru că acestea duc la un preț al energiei competitiv. Am trăit vremuri în care costul de echilibrare pentru eolian era 20%, poate chiar mai mult din prețul PZU. O astfel, spre 25 mi-atrage atenția Martin, o astfel de investiție este greu de evaluat pe termen lung. La fel cum și schimbările legislative. Ați menționat legea energiei, care s-a schimbat de atât de multe ori. Cea mai nocivă modificare, din punctul meu de vedere, a fost interzicerea contractelor bilaterale. Pentru că astăzi nu avem o piață a PPA-urilor active. Și astăzi nu ne putem finanța proiectele pentru că consumatorii, da, într-adevăr, sunt îngrijorați de preț, dar totodată nu au cunoașterea. Ce înseamnă acest contract bilateral pe termen lung? Nu s-au specializat niciodată. Nu au avut un omuleț la achiziții care să înțeleagă riscurile unui astfel de contract. Aș vrea să ne raportăm la contextul actual al pieței, la faptul că nu putem compara prețul energiei din Spania, unde avem alte riscuri de reglementare, mai puține riscuri de dezvoltare, costuri mai mici de finanțare, o radiație solară mai mare și
știu că poate consumatorul final, consumatorul industrial, casnic, are așteptarea unui preț, dar totodată trebuie să ne raportăm mic, competitiv, cum l-ați spus, dar să ne raportăm la contextul pieței și contextul pieței înseamnă multe hopuri. Da. Deci în ultima perioadă am observat și o parte a medaliei și reversul medaliei în ceea ce privește contractele pe termen lung. Era o perioadă în care legiuitorul dorea să impună firmelor să nu facă contracte pe termen lung. Iar firmele doreau să facă contracte pe termen lung și era o totală neînțelegere între cei doi. Pe urmă s-au inversat rolurile și firmele și-au fi dorit contracte pe termen lung, ori legiuitorul a spus nu, acum nu mai faceți contracte pe termen lung și așa mai departe. Deci dacă ne uităm în retorica ultimilor 4-5 ani, a fost și așa, a fost și pe dos. Eu personal cred că atunci când contractele se fac pe termen lung, fără implicarea statului, fără a spune de către cineva că așa trebuie să faci, și lucrurile merg și nu se plânge nimeni, nu se plâng nici consumatorii, nu se plâng nici producătorii, distribuitorii, furnizorii și așa mai departe, atunci asta înseamnă stabilitate. Atunci când pentru o anumită situație de moment toată lumea se plânge, atunci sunt probleme. De foarte multe ori în luarea deciziilor, unii se ascund după directivele Uniunii Europene și încearcă să-și explice gestul sau decizia prin directivele europene. Păi, vreau să vă spun că și Spania este în Uniunea Europeană și nu are probleme și are stabilitate. Deci, trebuie să vedem de ce. Nu să le stricăm și lor stabilitatea, ci să încercăm să o importăm. Deci, eu spun că în acel moment în care piața funcționează, în momentul în care investițiile și investitorii investitorii nu văd un pericol în a-și recupera investițiile, atâta timp lucrurile poate să funcționeze și noi aici trebuie să ajungem. Noi nu trebuie să facem în așa fel încât cineva să câștige foarte mult și altul să piardă, ce trebuie să facem și atunci este un business echitabil când toată lumea câștigă un pic. La situația asta ar trebui să ajungem. Au mai fost situații din astea când lucrurile mergeau bine, va trebui să ajungem acolo. După ce piața a fost odată perturbată și clintită, mișcată din această stabilitate, se așează greu. Trebuie timp, trebuie să avem cu toții răbdare. Bineînțeles că cei care și-au investit banii în asemenea unități de producție nu prea au răbdare și răbdarea lor este un pic mai mică, dar eu spun că lucrurile încet se vor așeza, dar revin acolo unde am început. Pentru acest lucru avem nevoie de o strategie. O strategie națională de dezvoltare economică, o strategie națională energetică. Fără astea două nu putem vorbi de stabilitate și pe termen lung și lucrurile să meargă bine. Mulțumesc. Exact. Două strategii corelate. Vă mulțumesc. Ajutată și cu o strategie pe învățământ. Că aici încă n-am vorbit absolut deloc despre investiții, cu cine le facem, pe urmă cu cine le întreținem. A atins un pic subiectul domnul ministru atunci când a spus că nu mai avem ateliere de proiectare care să ne ajute să proiectăm Tarnița Lăpușești. Perfect. Exact. Deci asta e ideea. Învățământul, cu ce ajută economia României, cu ce ajută sistemul energetic românesc. Degeaba avem noi un învățământ dacă trebuie să importăm specialiști.